Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Sper că ați început săptămâna cu bine și veți avea o săptămână, chiar dacă nu foarte frumoasă, dar măcar o săptămână liniștită. Haideți să vedem totuși ce vor să ne spună cărțile pentru voi. În primul rând, aici avem de-a face cu zodii de pământ. Hai să vedem dacă vom mai avea și alte zodii. Avem zodii de foc. Predomină destul de mult zodiile de pământ, dar bineînțeles că avem și alte zodii. Hai să vedem și un rezultat. Bun. Așa cum am spus, într-adevăr, predomină zodiile de pământ, zodiile de foc, dar avem inclusiv zodia vărsător. Bineînțeles că pot fi și alte zodii de aer sau poate că, indiferent de zodia care sunteți, se poate întâmpla să aveți ascendentul în zodiile pe care eu le spun. Ce îmi place aici, la această etalare, este faptul că văd că sunteți într-o perioadă de vindecare. Ați trecut printr-o perioadă mai grea, iar acum ați început să vă vindecați, indiferent despre ce vindecare este vorba. Poate că nu ați crezut în totalitate în această vindecare, dar uite că ea s-a produs și se produce în continuare. Ați început să vă faceți destul de multe vise, destul de multe iluzii legate de viața voastră, de ceea ce vreți să faceți pe mai departe, însă trebuie să fiți totuși cu picioarele pe pământ. Este bine să visați, este bine să vă doriți anumite lucruri, dar încercați să le luați treptat, nu dintr-o dată. De ce? Pentru că mai apoi aceste iluzii se pot transforma în deziluzii și nu ar fi un lucru prea drăguț din punctul ăsta de vedere. Totodată, voi sunteți persoane foarte inteligente, persoane care știți foarte multe lucruri, aveți o intuiție foarte bună, însă aveți un pic de grijă cum lucrați la subconștient sau ce spuneți subconștientului, pentru că acolo este practic nucleul vostru de unde pleacă toate lucrurile. Este bine că în această perioadă sunteți centrată pe sine, chiar dacă poate sunteți mai tăcută, asta nu înseamnă că nu sunteți o persoană vorbăreață, doar că este o persoană în care, doar că sunteți într-o perioadă în care preferați să fiți mai tăcută. Dar totodată cred că v-ați axat pentru a citi, pentru a învăța anumite lucruri, pentru a descoperi lucruri noi, de ce nu? Pentru că voi sunteți persoane care mereu vă avântați în necunoscut. Și de multe ori, într-adevăr, se întâmplă să dați greș tocmai pentru că acest necunoscut nu vă este familiar. Sunteți în această perioadă o persoană destul de pasivă, dar care se gândește destul de mult la lucrurile care s-au întâmplat în viața sa. Dacă aveți anumite sfaturi, acum este o perioadă în care este bine să țineți sfaturile pentru voi, să fiți mai egoiști din punctul ăsta de vedere, cu toate că voi nu sunteți persoane egoiste, dar acum a venit timpul în care voi trebuie să fiți un pic mai egoiști și să rămâneți în gardă, dar totodată pregătiți de acțiune.
De ce spun acest lucru? Pentru că, din punctul meu de vedere, aici este o persoană care face parte din trecutul vostru, dar foarte curând o să vină la voi. Voi o să fiți într-un moment în care nu știți ce să faceți, poate chiar spionați pe rețelele de socializare persoana respectivă tinde să pună că vai ce fericită este, vai ce bine îi merge, vai ce... Dar de fapt lucrurile astea le face doar din pur egoism pentru a vă face pe voi să suferiți. În primul rând trebuie să înțelegeți că per general, nu doar în ceea ce ține legat de această persoană, oamenii pun pe social media doar acele momente fericite pentru ei. Chiar dacă au o secundă în care sunt fericiți din 24 de ore, exact secunda aia o pun pe rețelele de socializare. Celelalte 24 de ore probabil sunt mai triști sau sunt mai apatici sau mai anxioși și așa mai departe. Iar cei care urmăresc și se uită, bineînțeles, se gândesc, mamă, ce fericit e ăsta, ce bine îi merge și așa mai departe, când cu totul realitatea stă cu totul și cu totul diferit. Și din acest punct de vedere, urmărind pe rețelele de socializare tot felul de persoane, este posibil să aveți impresia că alte persoane o duc mai bine decât voi, că altor persoane nu li se poate întâmpla ce vi se întâmplă vouă și așa mai departe. Și acolo la nivel subconștient, pentru că vorbeam puțin mai devreme de acel subconștient, să se creeze acea mică sau mai mare, depinde acum de la fiecare persoană la fiecare persoană, invidie. Și bineînțeles că acea invidie să mai apoi să o dezvoltați și să aveți impresia că voi sunteți niște persoane ratate, că voi sunteți niște persoane care nu pot face față provocărilor vieții, că voi nu puteți obține în viața asta ce vă doriți și așa mai departe. Dar lucrurile nu stau chiar așa, exact cum a ieșit și acest magician, magia este la voi. Voi trebuie să faceți acel click, acea abracadabra în care să nu vă mai luați după ceea ce este pe rețelele de socializare și să vă analizați mai bine pe voi ca și persoană, să vă analizați mai bine pe voi ce vă doriți de la viață, de la voi înșivă, cum v-ar plăcea să fiți. Și de exemplu, ești mai plinuță, vrei să fii mai grasă. Cine te oprește să nu ții o dietă sau cine te oprește să nu mergi la o sală sau cine te oprește să nu faci o plimbare seara de jumătate de oră. Da? Dacă spui, păi nu pot să fac dieta respectivă poate din probleme de sănătate, poate din probleme financiare, cine știe. Dar o plimbare cred că e la îndemâna oricui sau chiar puțină mișcare până la urmă și în casă, pentru că și aia este tot o mișcare. Da? Deci se pot face astfel de lucruri și fără să ne gândim neapărat că trebuie să dăm o anumită sumă de bani. Bun, ideea este că puteți să luați o carte, să citiți, puteți să faceți alte lucruri care să vă facă vouă plăcere. Am mai descoperit încă un lucru și vreau chiar să vi-l spun și vouă. Aveți un pic de grijă, atenție, atunci când aveți acea senzație de foame. De ce? Pentru că organismul de multe ori vă păcălește, vă vine cumva aveți impresia că vă e foame, dar de fapt nu e așa și atunci e bine să beți un pahar mare cu apă, să mai așteptați 5-10 minute și dacă într-adevăr vă este foame, mâncați și asta este. Dacă vă trece senzația respectivă, mergeți mai departe, da? Deci este foarte, foarte important să vă analizați corpul și nevoile sale. Dacă corpul îți spune că trebuie să dormi, atunci dormi. Dacă corpul îți spune trebuie să faci lucrul respectiv, păi trebuie să bei apă, bea apă, da? Și așa mai departe. Dar să trecem la etalarea noastră, pentru că, de fapt, noi suntem la cu totul și cu totul altceva, nu la nutriție acum. Ideea este că această persoană din trecutul vostru are în minte
și nu doar că are în minte, dar chiar își dorește, are această dorință de a ieși în evidență, dorința de a fi validat. Această validare nu o așteaptă de la oricine, o așteaptă chiar de la voi. Această persoană este suficient de conștient sau conștientă că dacă face lucrurile respective, că dacă se postează pe rețelele de socializare, dacă pune o melodie, dacă pune nu știu ceva, voi vă simțiți rău și automat trimiteți un mesaj persoanei respective sau luați într-un fel sau altul legătura cu persoana respectivă. Da? Și exact asta își dorește această persoană să faceți. Bineînțeles că acum depinde doar de voi dacă vreți într-adevăr sau nu să faceți aceste lucruri. Dar cert este că este bine să nu faceți voi pasul în această săptămână. De ce? Pentru că până la urmă îl va face cealaltă persoană. Veți afla în această săptămână tot felul de știri, de mesaje. Posibil ca această persoană să fie un pic mai tânără decât voi sau poate chiar de aceeași vârstă sau se poate întâmpla să fie mai mare ca și vârstă decât voi, da, să dea dovadă de imaturitate, să dea dovadă de faptul că nu își dorește să își asume anumite responsabilități față de voi și față de relația voastră. Iar acest lucru să vă facă pe voi să vă simțiți destul de descurajate din acest punct de vedere. În momentul în care îi spuneți acestei persoane că voi vă doriți o familie, că vă doriți să locuiți împreună și așa mai departe, această persoană se simte victimă, simte nevoia de a se apăra de voi și este genul de persoane care, da, într-adevăr, își impune propriile ziduri. Așa cum am mai spus și puțin mai devreme, persoana la care voi vă gândiți este o persoană care consideră că poate să facă ce vrea, oricând dorește, cu cine dorește, unde dorește. Este genul de persoană care îi place să atragă atenția, dar totodată este un bun comunicator, adică știe foarte, foarte bine cum să vină la voi de fiecare dată cu acele vorbe dulci încât să vă înduplece. Este genul de persoană care se centrează destul de mult pe sine și este genul de persoană care atunci când își dorește ceva, are o voință de nemăsurat în a face lucrurile în așa fel încât să obțină ceea ce își dorește. De asta este posibil ca voi în fața acestei persoane să vă simțiți destul de vulnerabile, să vă simțiți ca și cum ați fi niște persoane slabe. Dar odată ce, așa cum am spus, când am început această etalare, voi ați început să vă vindecați, ați început să vă regăsiți voi pe voi înșivă, această persoană nu mai are putere asupra voastră. În momentul în care această persoană vă vede că v-ați regăsit încrederea în voi și nu mai are, indiferent cu câte vorbe dulci ar mai veni la voi, este grăbit în a trage tot felul de concluzii, cum că aveți pe altcineva, cum că nu iubiți această persoană, cum că nu vă pasă și așa mai departe, dar face toate lucrurile acestea pentru că este o persoană destul de egoistă și cumva când vede că voi vă îndepărtați de el sau de ea, nu îi place acest lucru. De ce? Pentru că este genul de persoană care îi place ca toate persoanele să fie la picioarele sale atunci când își dorește el sau ea. Nu este o persoană deschisă în sentimente, aici cred că mai mult sentimentele sunt de partea voastră decât din partea celelalte persoane și este genul de persoană care trece totul prin filtru mental. Deci aici ca și o concluzie, văd că voi, cele care v-ați vindecat de relația asta, v-ați câștigat încrederea în voi înșivă. Într-adevăr, această persoană urmează în zilele următoare sau poate chiar săptămâna viitoare să vă contacteze. Când zic zilele următoare sau săptămâna viitoare,
O zic pentru că nu pentru toată lumea este timpul la fel. Nu toată lumea are energia la fel, da? Și atunci, pentru unii se poate întâmpla chiar astăzi, după ce vedeți acest videoclip, sau se poate întâmpla mâine, poimâine sau chiar săptămâna viitoare. De asta precizez de fiecare dată zilele acestea sau săptămâna viitoare. Dar ideea este că eu nu vă văd pe voi să mai dați o șansă acestei persoane, pentru că voi deja v-ați dat seama de ceea ce gândește această persoană, de ceea ce face această persoană și cumva deja la nivel conștient voi știți foarte bine că indiferent câte șanse i-ați da acestei persoane, această persoană nu se schimbă, această persoană nu va încerca vreodată să-și asume anumite responsabilități față de voi și niciodată această persoană nu vă va fi alături atunci în momentele în care voi aveți atât de multă nevoie. De asta cred că acum, chiar dacă această persoană se reîntoarce, bineînțeles că îi veți spune nu, iar pentru cele care încă nu vă considerați suficient de rezistente în fața acestei persoane, este bine ca în momentul în care această persoană vă face un mesaj, deja să vorbiți cu o prietenă sau un membru apropiat vouă, care să poată să stea cu voi o zi, două, până când, sau poate că să mergeți împreună la întâlnirea cu această persoană pentru a vă da putere și curaj de a spune persoanei respective un nu destul de mare și destul de clar, pentru că voi sunteți persoane care de fiecare dată ați spus da, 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 da și niciodată n-ați știut să spuneți nu. Însă acum această persoană mai are nevoie și de răspunsul nu, nu neapărat pentru că prin acest răspuns nu persoana respectivă se schimbă, ci este nevoie de acest nu pentru voi, pentru a vă recâștiga din nou încrederea în voi. Așa că acum depinde doar de voi și de ceea ce vreți voi să faceți pe mai departe. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!